Amen. The last two presentations we've been looking at the issue of religion and politics. În ultimele două prezentări am privit la această problemă a religiei și a politicii to ascertain if this movement is a religious movement or a political organization. să analizăm dacă această mișcare este o mișcare politică sau o organizație religioasă. Last month in France, Luna trecută în Franța, this issue about whether or not we are socialists or Christians was addressed in a Sabbath sermon. această chestiune, dacă suntem creștini sau suntem socialiști, a fost discutată într-o predică într-un sabat. This issue was addressed by one of the presidents of the United States, President Roosevelt. Despre această chestiune a vorbit unul din președinții Statelor Unite, președintele Roosevelt. There are nice commentaries, and there was a really good recent newspaper article on his social policies. S-au făcut niște comentarii interesante și a fost și un articol interesant legat de acest subiect, despre politicile lui sociale, a lui Roosevelt. During his presidency, he was called a socialist as well. În timpul președinției sale și el a fost numit un socialist. But he continued to reject that title and called himself a pragmatist. Dar el a continuat să nege acest titlu și s-a denumit pe sine mai degrabă un pragmatic. If there was a problem, he would try to fix it. Dacă vedea o problemă, el încerca să o repare. And many of those social problems that he attempted to fix, and in some cases did fix, Și multe din acele probleme sociale pe care el a încercat să le rezolve și pe multe le-a chiar și le rezolvat, by those who extreme capitalists, or we could say right-wing Christians, they saw that his policies were socialistic in nature. și multe dintre acele probleme, creștinii de dreapta sau socialiștii, creștinii de dreapta le-au văzut, și capitaliștii sau creștinii de dreapta, da, le-au văzut ca fiind socialiste. If you go to the Jewish economy in the Old Testament, Dacă mergem la sistemul iudaic din Vechiul Testament, there are many social policies that are given to us by God, which people would call socialistic. sunt foarte multe reguli sociale care au fost date de Dumnezeu pe care oamenii le numesc socialiste. And there are others that are capitalistic. Și sunt altele care sunt capitaliste. So I think this title of whether or not you're a capitalist or a socialist is Și cred că acest titlu, dacă ești capitalist sau socialist, not a correct way of approaching or try to understand who we are. nu cred că este o abordare corectă pentru a încerca să înțelegem cine suntem noi. I've already mentioned Am menționat deja that the two streams of information in our history, că cele două canale de informație pentru istoria noastră, the dispensation in which we find ourselves, dispensațiunea în care noi ne găsim acum, one is true and one is false for the times in which we live. una este adevărată și una este falsă pentru timpurile în care noi trăim. I'm not making any claim about what the future holds. Nu vreau să fac nicio afirmație legată de ce anume se va întâmpla în viitor legat de asta. In the dispensation in which we currently find ourselves, Însă dispensațiunea în care ne aflăm în momentul de față, the issues at hand problemele care sunt în discuție acum, are dealing with the subjects of conspiracy theories, racism and sexism. da, se ocupă de subiectele teoriilor conspiraționale, sexismului și rasismului. Now, I'm not saying those issues are going to disappear or go away after November the 9th, because they won't.
Nu cred că aceste probleme vor dispărea după 9 noiembrie, pentru că nu vor dispărea. But what I'm saying is, people or politicians who call themselves socialists Dar ce vreau să spun este că oameni sau politicieni care se consideră pe ei înșiși socialiști, even though they may correctly identify what the problems are, chiar dacă pot să identifice în mod corect care sunt problemele, it may not be that they have all the correct solutions. nu înseamnă că au întotdeauna toate soluțiile corecte. And that is a big issue, a big point that people are not understanding, I think. Și aceasta este o mare problemă pe care oamenii cred că nu o înțeleg. So some of the famous United States politicians at the moment, Așa că unii dintre politicienii renumiți din Statele Unite din momentul de față, those Democrats who identify themselves as socialists, acei democrați care se consideră pe ei înșiși socialiști, they may think that they have a solution to the problem. ei poate cred că au o soluție la problemă Some of their solutions may have some merit, și poate une din soluțiile lor par să fie valabile. but personally, I'm not stating that I don't believe that everything that they espouse, their solutions are actually all correct. Dar eu personal nu cred că toate soluțiile pe care ei le propun sunt neapărat corecte. What makes them a true stream of information Ceea ce îi face pe ei să fie o sursă de informație corectă, for instance, if you go to those news outlets de exemplu dacă mergi la cele canale de știri and you compare Fox and CNN, și compari între ele Fox și CNN, what makes one true and one false ceea ce face ca una să fie adevărată și cealaltă falsă, is not that the true has a good solution to everything. nu este faptul că canalul adevărat are soluții bune pentru toate lucrurile, It's that the true stream is identifying what the real issue is. ci faptul că adevăratul canal identifică în mod corect care sunt problemele. So for those of us who are saying that there's a threefold union and each element of that union has its own news outlet, Pentru aceia care cred că există o întreită uniune și că fiecare dintre acele trei părți are propriul său canal de știri, and one group is the globalist and one group is Catholicism and one group is the United States, și unul din grupuri sunt globaliști, celălalt este catolicismul și celălalt Statele Unite, and each has its own news media outlet, și cumva fiecare are propriul său canal de știri, and therefore this model of two streams of information is incorrect, și prin urmare acest model cu două surse sau două canale de informații este greșit. the fundamental problem with that argument, Problema fundamentală a acelui argument, and it is problematic, și într-adevăr este un argument problematic, is that what people are not understanding ceea ce oamenii nu înțeleg is that in the United States there is a rise of a dictator. este faptul că în Statele Unite putem vedea că se ridică tot mai mult un dictator. And the media or the news outlet that's identifying this Și canalul media sau canalul de știri care identifică acest fapt, the politicians that are voicing their concerns acei politicieni care vorbesc, își exprimă îngrijorări legate de acest fapt, those Democrat politicians, acei politicieni democrați, the news outlet CNN and other associated news outlets, canalul de știri CNN și alte canale asociate cu el, the question is, are those the true source of information or are they a false stream of information? întrebarea se pune, sunt ei o sursă corectă de informație sau o sursă greșită de informație? And prophecy teaches that they're true, that they are the correct source of information. Și profeția ne învață că ei sunt corecți, sunt adevărata sursă de informație. We're not making the statement that these are pure, righteous people. Nu facem o afirmație că aceștia sunt oameni pur, curați, neprihăniți. What we're saying is that they're correctly identifying what the issues are. Ceea ce spunem este că ei identifică corect care sunt problemele. And that's what people don't seem to understand. Și
Și lucrul acesta par oamenii să nu îl înțeleagă. The reason we know that to be correct, Și motivul pentru care știm că lucrul acesta este corect, because until the last 12 months, pentru că până cu 12 luni în urmă, most people in this movement in the United States and across the world, cei mai mulți oameni din această mișcare, din Statele Unite și din alte părți ale lumii, they would have aligned themselves with the Republican Party, with the philosophies and ideas that Donald Trump holds to. s-ar fi aliniat cu Partidul Republican și cu filozofia și cu ideile pe care le susține Donald Trump. And it's only in the last 12 months that we have been awoken to the fact that we have been wrong. Și abia în ultimele 12 luni ne-am trezit la realitatea faptului că aceste lucruri sunt greșite. An example of this, Un exemplu este, which I know we've already discussed this week, și știu că am mai discutat despre lucrul acesta în această săptămână, it was again highlighted yesterday, și din nou a fost subliniat ieri, is that if we believe that there is to be a Sunday law, este că dacă noi credem că trebuie să vină o lege duminicală, especially if you take the conventional Adventist perspective of a literal Sunday law, mai ales dacă luăm în calcul perspectiva tradițională adventistă legată de cum trebuie să vină o lege duminicală, literală, da, despre o lege duminicală literală, and you trace the roots of that idea, și dacă mergi până la rădăcinile de unde provine această idee, it goes all the way back to the 1860s. merge înapoi la anii 1860. Brother Arian has taken you through that history from the 1860s all the way to the present. Fratele Arian ne-a condus prin această istorie din anii 1860 și până în prezent. In the framework or the language that Ellen White uses, În contextul sau în limbajul pe care îl folosește Ellen White, she talks about it in the framework of the churches. That's how she says it. ea vorbește despre aceasta în contextul sau în cadrul bisericilor. If I could read from Early Writings, page 277, so I'll paraphrase. Ok. Dacă citim din scrieri timpurii de la pagina 277, va parafraza, She expresses it this way when talking about the second angel's message. ea se exprimă în felul acesta când vorbește despre cea de-a doua solie îngerească. She says the following: Spune: The message of the fall of Babylon, as given by the second angel, is repeated with the additional mention of the corruptions which have been entering the churches since 1844. Solia căderii Babilonului, așa cum a fost dată de către cel de-al doilea înger, este repetată, cu mențiunea suplimentară a corupțiilor care au intrat în biserici din 1844 încoace. So this is Early Writings 277, Este din scrieri timpurii, pagina 277. and what she does Și ce face ea aici? is she connects the history of 1844 with the end of the world, Ea face legătura între istoria de la 1844 cu sfârșitul lumii, or 1844 with Revelation 18. sau 1844 cu Apocalipsa 18. And when she does that, Și când face lucrul acesta, it's done in the framework of the churches. ea face lucrul acesta în contextul bisericilor. Now, I know churches is the plural term, Știu că cuvântul biserici este la plural, but I want to say churches in the singular. însă eu vreau să spun cuvântul biserici la singular. What I mean by that is the following. Și ce vreau să spun prin asta este următorul lucru. This is 1844, Aici avem anul 1844 and this is the present, iar aici este prezentul. or we should really call it the near future.
Sau am putea să-l numim viitorul apropiat. I'll call it our time, our Numesc history. timpul nostru sau istoria noastră. So in this history, În această there istorie were churches existau anumite biserici that fell. care au căzut. So we know that these churches fell, Știm că aceste biserici au căzut and what happens is that the second angel's message is repeated. și ceea ce se întâmplă este că a doua solie îngerească se repetă. So you have the second angel and the second angel. Da, avem al doilea înger și avem al doilea înger. The message gets repeated. Și solia celui de-al doilea înger se repetă. Read that again. Vom citi iar. The message of the fall of Babylon as given by the second angel is repeated. Solia celui de-al doilea înger, așa, care vorbește despre căderea Babilonului, este repetată. So there's this repeat, Vedem această repetare and she goes on with the additional mention of new corruptions. Menționând corupția, da, problemele suplimentare. So in 1844, În 1844, the angel says, Babylon has fallen, îngerul spune, a căzut Babilonul. and then in the future, in our history, Și apoi în viitor, în istoria noastră, it says Babylon has fallen, or spunea- Babylon's fall is complete, spune că căderea Babilonului este totală, este completă. or it's got worse. S-a făcut și mai mare, s-a înrăutățit. It was bad and it's got worse. A fost rea și s-a făcut și mai rea. The way she expresses it is additional corruptions. Dar ea se exprimă în felul acesta, corupția suplimentară. So there have been more and more corruptions that have entered the churches since 1844. Deci tot mai mult corupție, tot mai multe nelegiuiri au intrat în biserică după 1844. Now she says churches here in this history. Biserici aici în această istorie. What churches is she referring to? Și la ce biserici face ea referire? Because it's not Catholicism. Pentru că nu este vorba despre catolicism protestant. This is Protestant churches. Da, sunt bisericile protestante. Now, when she says Protestant churches, which Protestant churches is she referring to? Când ea spune biserici protestante, la care biserici protestante se referă? Is she referring to the Protestant churches that were in Europe? Se referă ea la bisericile protestante care au fost în Europa? Because they're the only Protestant churches you have, the ones in Europe and the ones in the United States. Deci astea erau singurele biserici protestante, cele din Europa și cele din Statele Unite. La care se referă? Essentially, in that history, the rest of the world is either Catholic or they're into idolatry. Da, în afară de acestea, restul lumii este fie catolic, fie sunt în tot fel de idolatrii. So the one she's referring to Așa că cea la care face referire are the Protestant churches of the United States. sunt bisericile protestante din Statele Unite. We understand that. Înțelegem lucrul acesta. She's very clear. Ea vorbește foarte clar She says that there's corruption in the churches. și spune că există corupție în biserică. And step by step, what's happening Și pas cu pas ce se întâmplă? from that history to ours? Din acea istorie și până în istoria noastră. The corruptions Stricăciunile are growing. sau corupția crește tot mai mult. They're getting worse. Se răutățește tot mai mult. Until when you get to our history, Până când ajungem la istoria noastră the second angel will repeat its message. și al doilea înger repetă solia lui. And when it repeats its message, Și când repetă solia, it says, there's all these things that have happened. spune, uitați, toate aceste lucruri s-au întâmplat. She says it this way, with the additional mention of the corruptions which have entered since 44. Da, și spune cu menționarea suplimentară a corupției sau a care a intrat în biserică. Este un cuvânt și nu mi-am amintesc, I don't remember the word from the Bible, that's why I do this. Stricăciunile, da, stricăciunile care au intrat. So she uses the word enter or entering.
Ea folosește cuvântul că au intrat. So there's some corruption that's entered into something. Există niște stricăciuni, o corupție care a intrat în ceva And this corruption that's entered into something was additional corruption. și această corupție care a intrat este suplimentară, deci se adaugă la ce era înainte. Which means that there was corruption before, Asta înseamnă că a existat și înainte corupție and now there's more corruption. și acum intră și mai multă corupție. So, here's a container, Aici avem un vas and in 1844, și în 1844 corruption entered into it. a intrat în el corupția. Since 1844, Și din 1844 it says additional corruptions have entered. au mai intrat și mai multă corupție sau stricăciune. So there's more corruptions, Așa că sunt și mai multe, este și mai multă corupție and they've entered, și au intrat, but what have they entered into? dar unde au intrat? Have they entered into a new container Au intrat într-un vas nou or different containers? sau în mai multe vase Or have the corruptions entered into the same container? sau au intrat în același vas? It's the same container. Da, este același vas. The way she words that is very clear. Felul în care ea se exprimă este foarte clar. The message of the fall of Babylon, as given by the second angel in 1844, Solia căderii Babilonului, așa cum a fost dată de cel de-al doilea înger în 1944 aici, speaks about corruption. vorbește despre stricăciune. Then the angel will repeat its message, Iar apoi îngerul își repetă solia and when it does so, și când face lucrul acesta, it will say that Babylon is fallen, va spune din nou că a căzut Babilonul, but it will mention something else. dar mai adaugă ceva. The additional corruptions which have entered. Corupția suplimentară care a intrat. So there are additional corruptions which are entered into this same box. Da, există o corupție suplimentară care a intrat tot în același cutie, vas. This is not the correct model. Acesta nu este un model corect. It's this one. Acesta este. All the corruptions have entered into the same box. Dar toată corupția a intrat tot în aceeași cutie. Now, this container, what was it a symbol of? Această cutie, acest vas, ce simboliza? It's this here. Așa că acesta aici, This is the Protestant churches acesta reprezintă bisericile protestante of the USA. ale Statelor Unite. It's not Catholicism. Nu este catolicismul. Da, nu este catolicismul. It's the Protestant churches of the United States which have had the additional corruptions enter into them. Ci bisericile protestante din Statele Unite, în ele a intrat această corupție suplimentară. I want to ask you a question. Aș vrea să vă pun o întrebare. If we're going to do a thus saith the Lord here, Dacă vrem să aplicăm un așa zice Domnul aici, has there been additional corruptions that have entered into the religion of Islam a intrat și mai multă corupție în religia islamului or Hinduism sau a hinduismului or atheism sau a ateismului or Catholicism? sau a catolicismului? Is there any mention of any of those things? Se menționează aici așa ceva? None. Nu. She's making a very specific point Ea vrea să demonstreze ceva foarte specific. on two of the most important Bible verses that we handle in our movement. Și este vorba de unul dintre cele mai importante versete biblice cu care noi ne ocupăm în această mișcare. Revelation 14 verse 8 Este Apocalipsa 14 cu 8 and Revelation 18 verse 2. și Apocalipsa 18 versete 2 și 3. The most important Bible verses that we deal with, Cele mai importante versete biblice cu care noi ne ocupăm, the only thing she's referring to are Protestant churches in the United States. și singurul lucru la care ea se referă sunt bisericile protestante din Statele Unite. If you're going to do a thus saith the Lord. Dacă ar fi să facem un așa zice Domnul. So why do we have all this modeling about
atheism and Hinduism and Islam and Catholicism. Așa că de ce avem toate aceste modeling innocence? A discussion. We build a model that says at the end of the world it's all these things. Da, de ce facem noi acest model? De ce propunem că la sfârșitul lumii vor fi și hinduși și catolici și alte religii, musulmanii și altele? Her model Modelul ei is dealing with what geographical area, which issue, which subject. ea cu ce zonă geografică, cu ce subiect se ocupă în modelul ei? It's the United States Da, cu Statele Unite and the churches that are centered in that country. și bisericile care se află în acea țară. And I don't think we fully appreciate that. Și cred că încă nu am apreciat, nu am înțeles cu totul lucrul acesta. One thing we should realize, Un lucru pe care ar trebui să-l realizăm, just by this statement, doar din această afirmație, is that when you get to this history, este că atunci când Our ajungi la această history, istorie, la istoria din timpul nostru, and even in this congregation at this camp meeting, people are asking this question. It comes up over and over again. și chiar și aici, în această adunare, oamenii pun această întrebare din nou și din nou. If this was the history of Sardis, Dacă aceasta a fost istoria lui Sardes, and Sardis is called these churches, și Sardes este numit biserici, and they go into Babylon, aceste biserici care au mers în Babilon, who's the church in this history? cine este biserica în această istorie? Goes from Sardis to De Laodicea. la Sardes ajungem la Laodicea. And who's Laodicea? Și cine este Laodicea? Seventh-day Adventist Church. Biserica Adventistă de ziua 7-a. And what people want to do, Și ceea ce vor oamenii să facă, they want to take this accusation vor să ia această acuzație and they want to target whom? și pe cine vor să atace cu această acuzație? Seventh-day Adventist Church. Da, Biserica Adventistă de ziua 7-a. And they want to start calling the Seventh-day Adventist Church Babylon. Și vor să înceapă să numească Biserica Adventistă de ziua 7-a Babilon. Can you see, if you do that, you are not doing a thus saith the Lord. Vedeți, dacă aplicați lucrurile în felul acesta, nu mai rămâneți la un așa zice Domnul. The churches that she refers to here, Pentru că bisericile la care ea se referă aici, was that the Millerites? erau oare mileriții? No, it wasn't. Nu erau. The Millerites are the embryonic seed of Adventism. Da, mileriții sunt oarecum sămânța, embrionul adventismului. Adventism doesn't begin in 1863, it begins in 1798. Adventismul nu începe în anul 1863, ci în anul 1798. Do we believe that? Credem asta? We should do in our movement. Ar trebui să credem în această mișcare. When we go from ancient Israel, Dacă mergem de la Israelul antic, and we go from the Alpha to the Omega, dacă mergem de la Alfa la Omega, what's the Alpha? ce reprezintă Alfa? Moses. Istoria lui Moise. The Omega, Iar Omega, Christ. istoria lui Hristos. In our history, Iar în istoria noastră, modern Israel, Israelul modern. our beginning is Și începutul nostru este the Millerites, istoria milerită. and it ends with the Și 144,000. se termină cu cei 144.000. We've developed this model for quite some time. Am dezvoltat acest model deja de un timp destul de lung. This is the story of modern Israel. Aceasta este istoria Israelului modern, It begins when? care începe când anume? 1798, În 1798, not 1863. nu în 1863. This is a seamless history. Aceasta este o istorie Seamless. There's no breaks. fără pauze, da? O istorie continuă. Ellen White says we're living in the time of the end. Ellen White spune că noi trăim în timpul sfârșitului. So if you take that idea Dacă iei această idee and there's an accusation made against the churches, și este o acuzație care se face împotriva bisericilor, first of all, who's making that accusation? în primul rând, cine face acea acuzație? It's this group here, Acest grup de aici, Israel. Israelul. Israel is making that statement.
Israelul face acea afirmație against whom? împotriva cui? The Protestant churches. Împotriva bisericilor protestante. Then it says, Și apoi spune, the Protestant churches of the United States, bisericile protestante din Statele Unite, what happens to them? ce cu ele? They go from bad to worse. Da, ele merg de la rău la și mai rău. So someone at the end of the world Așa că cineva, la sfârșitul timpului, has to say what? va trebui să spună ce anume. They started bad Trebuie să spună că ele au început rău and now they've got worse. și acum s-au înrăutățit. Who said they were bad? Cine a fost cel care a proclamat că sunt rele? Second angel, Cel de-al doilea înger. which was whom? Pe cine reprezenta cel de-al doilea înger? Israel. Israel. So who's going to say they've got completely worse? Și atunci cine trebuie să spună despre ele că s-au înrăutățit complet? Second angel. Tot al doilea înger. And who is that? Și cine este acesta? Israel. Israel. Israel tells everyone how bad the Protestant churches have become. Israelul trebuie să spună tuturor cât de rele și corupte au devenit bisericile protestante. This is not a story about targeting Adventism. Nu este o istorie legată de a ținti spre adventism. You can see this is just one sentence from one book, Este doar o singură propoziție dintr-o singură carte. and you can prove if you do a thus saith the Lord Și poți să demonstrezi dacă faci un așa zice Domnul, that the Seventh-day Adventist Church is not Babylon at the end of the world. că Biserica Adventistă de ziua 7 nu este Babilon la sfârșitul timpului. Now, this is not a study to say what happens to the Seventh-day Adventist Church when it separates. Nu este un studiu pentru a arăta ce se va întâmpla cu Biserica Adventistă de ziua 7 când ea se separă. There are other stories, other parables that show how that modeling works. Sunt alte istorii, alte parabole care arată cum se desfășoară acest model. We do know Însă ceea ce știm that the sinners in Zion leave, este că păcătoșii din Sion vor pleca. but the Church of God continues. Însă Biserica lui Dumnezeu rămâne. Now, I want to add one more point. Aș vrea să adaug o singură idee. When people do this model, Când oamenii construiesc acest model and the second angel comes down in the spring of 1844, și al doilea înger coboară în primăvara anului 1844, once it does its work, odată ce își încheie lucrarea, what happens to that angel? ce se întâmplă cu acel înger? Did it just disappear and go somewhere? Dispare undeva și se duce undeva? Does it go back home? Se duce To înapoi heaven? acasă, înapoi în cer? Because it came from heaven? Pentru că a venit din cer? The answer is, of course, no. Bineînțeles, răspunsul este nu. This angel remains here on earth, Acest înger rămâne aici pe pământ and it keeps on speaking all through this history. și continuă să ne vorbească în întreaga această istorie. What the Bible does, Însă ce face Biblia? it just picks up the beginning and the end of its mission. Biblia ne relatează doar începutul și sfârșitul misiunii sale. And it does it in 2 chapters, Și face lucrul acesta în două capitole. chapter 14, chapter 18. Capitolul 14 și capitolul 18. Did Israel ever leave? A plecat vreodată, a dispărut vreodată Israelul? Did it ever stop speaking? Au încetat ei vreodată să vorbească? No. Da, au încetat să mai vorbească. So the angel never left. Așa că îngerul niciodată nu a plecat. We never stopped giving that message. Noi niciodată nu am încetat de a da acel mesaj. And there's a message that's coming Și este un mesaj care vine at the end of the world la sfârșitul lumii, that says the Protestant churches have got really bad. care spune că bisericile protestante s-au făcut și mai rele. So this is a story Aceasta este o istorie about a single entity. despre o entitate singulară. It's called churches, but it's a single entity and it runs all the way through. Este numită biserici, dar este o entitate singulară care rămâne aceeași pe toată această perioadă. So when we start identifying in our history who's on the right side and who's on the wrong side, Așa că atunci când începem să identificăm în istoria noastră cine este de partea bună și cine este de partea rea, and to identify
who's good and who's bad, și să identificăm cine este bun și cine este rău, you don't just look at what's happening today, nu trebuie să privim doar la ceea ce se întâmplă azi, you trace its roots. ci trebuie să căutăm să vedem rădăcina, de unde pornește. As I say, Așa cum am zis, this passage goes from 1844, acest pasaj pornește din 1844, but those same churches come up in 1860s, in the Da. 1860s. aceleași biserici apar din nou în anii 1860. In fact, you can go from the 1840s to the 1850s to the 1860s. It's clear to trace the church's role in that history. Da, din 1804, din anii 1840, 1850 până în 1860 poți să trasezi rolul acestor biserici în istorie. And the reason why that's significant Și motivul pentru care lucrul acesta este is semnificativ because in that time period, the churches became politically motivated. este pentru că bisericile în acea perioadă de timp au devenit motivate din punct de vedere politic. They wanted to break down the separation of church and state. Doreau să rupă această separare care exista între biserică și stat. From the 1860s, you can jump to the 1880s, Și apoi din anii 1860 poți să sari înainte la anii 1880 and then you come into our history. și apoi vii în timpul istoriei noastre. So all you need to do Așa că tot ce trebuie să when facem you start thinking about two streams of information, când începem să ne gândim la două surse de informații, and if you believe you're at the end of the world, dacă credem că suntem la sfârșitul lumii, is to find the roots of the two different organizations or streams of information. este să găsim rădăcinile celor două surse de informații, celor două canale de informații, These two philosophies, these two ideas. acestor două ideologii sau filozofii, da? Now, the problem is in the real world, Problema este în lumea reală there are many complex issues going on că există multe probleme complexe care au loc. about how you treat people fairly, how the taxation system works, Despre cum să tratezi pe oameni în mod cinstit, corect, cum funcționează sistemul de taxe. and because it becomes so complicated, people say, well, we can't see who is right and who is wrong. Pentru că lucrurile devin atât de complexe, oamenii zic, păi nu știu să spun, nu pot să-mi dau seama cine este corect și cine este greșit. What we want to see today Însă ceea ce vreau ca să vedem azi is that in the United States, este faptul că în Statele Unite, the Republican Party today Partidul Republican de azi is now closely associated with these churches. este foarte bine este asociat îndeaproape cu aceste biserici. This is not a new phenomenon. Și nu este un fenomen nou. You can trace its roots going back decades. Rădăcinile acestui fapt se pot vedea încă cu decenii în urmă. So if you see the Republican Party today Așa că dacă vedem azi Partidul Republican associated with these Protestant churches, asociat cu aceste biserici protestante, then the first thing you know atunci primul lucru pe care trebuie să îl știi is if we're going to talk about a Sunday law, este că dacă vrem să vorbim despre o lege duminicală, so we have a Sunday law, avem o lege duminicală, who will this Sunday law be associated with? cu cine va fi asociată această lege duminicală? With atheists Cu ateiștii or Protestant churches? sau cu bisericile protestante? It's clear it's Protestant churches. E clar că trebuie să aibă de-a face cu bisericile protestante. We know that. Știm lucrul acesta. So the Sunday law Așa că legea duminicală has to be associated with the churches. trebuie să fie asociată cu bisericile. And if it's associated with those churches, Și dacă este asociată cu acele biserici, all you need to do is know which political party is connected to these churches. singurul lucru pe care trebuie să îl recunoașteți este care partid politic este asociat cu aceste biserici. It's the Republican Party. Da, este Partidul Republican. Now, this is a story about the United States, but it is mirrored in other countries. Este o istorie despre Statele Unite, dar la fel se întâmplă și în alte țări. So, if this is correct, Dacă lucrul acesta este corect, then if we're looking in United States politics,
Atunci când analizăm politica Statelor Unite and we have a democratic presidency, și vedem că este o președinție democrată, Brother Arian presented this yesterday. fratele Aron a vorbit despre aceasta ieri, If you have a democratic presidency, you know that they cannot bring in a Sunday law. dacă avem o președinție democrată, știm că ei nu pot să aducă legea duminicală. And I don't think in our movement we have still fully grasped that reality. Nu știu dacă în mișcarea noastră noi am înțeles pe deplin această realitate. And the reason I know that Și știu lucrul acesta pentru că is because I still hear people say the following. încă aud persoane care spun următorul lucru. Obama was bad. Obama era rău. He did some bad things. El a făcut niște lucruri rele. He did some anti-constitutional things. He passed anti-constitutional laws. El a făcut niște lucruri împotriva Constituției, a dat niște legi împotriva Constituției. For someone in this movement to make an argument like that, Dacă cineva din această mișcare aduce un astfel de argument, it demonstrates that they do not believe in line upon line. demonstrează că el nu crede în linie peste linie. It's as simple as that. Este atât de simplu. If you want to make an argument Dacă vrei să aduci argumentul that President Obama was half right, half wrong, half good, half bad, că președintele Obama a fost jumătate greșit, jumătate corect, jumătate bun, jumătate rău, and you know President Donald Trump, he has some good policies. He's a good man. și știți că și președintele Trump are unele politici bune, este un om bun. He makes sense in the things that he's saying. Face sens în lucrurile pe care le spune. He says it how it is. El spune lucrurilor pe nume. But we know he's going to bring in a Sunday law. Însă știm că el va aduce legea duminicală. You make him half good, half bad, Facem din el că este jumătate bun, jumătate rău. half right, half wrong. Jumătate corect, jumătate greșit. And you cannot approach this problem with that mindset, with that perspective. Și nu putem aborda această problemă cu acest tip de gândire. You just can't do that. Nu poți să faci lucrurile în felul acesta. Cyrus, Cir, Ahasuerus, Ahasveros, are they good people or bad people? sunt ei oameni buni sau răi? Good. You have no idea Dar n-aveți nicio idee how much adultery Cyrus did. cât de mult adulter a făcut Cir. You have some idea of how much Ahasuerus did. Aveți oarecare idee legat de Ahasveros, cât ce a făcut el? He slept with all the beautiful women in the land. Da, s-a culcat cu toate femeile frumoase din țară. How can that man be good? Cum poate un astfel de om să fie numit bun? Cyrus, Dar Cir, you know that he worshipped idols. știm că se închina la idoli. So why do you claim that he's good? Așa că cum putem să afirmăm că este bun? It's because when you go back thousands of years, Este că atunci când mergem înapoi cu mii de ani în urmă, you seem to have the ability to distill information correctly. pare să avem capacitatea de a selecționa informațiile în mod corect. You have one Bible verse, Avem un verset biblic, Isaiah 46. Isaia 46, I think it's verse 1 and 2. cred că este versetul 1 și 2. Cyrus, my anointed, Cir, unsul meu, that great man Cyrus, acel om mare, Cir, who had multiple wives and slept around and was steeped in idolatry. acel om mare care se culca cu toată lumea și era plin de idolatrie. We ignore all of that and we just make him good Ignorăm toate aceste lucruri și îl numim bun. because we make him good from a certain perspective. Pentru că noi îl numim bun, dar dintr-o anumită perspectivă. He had a mission to do, El a avut o misiune and it's that mission, that framework that makes him good. și din perspectiva acelei misiuni, în acest cadru îl vedem noi pe el ca fiind bun. But we refuse to take that same principle and bring it into our own history. Însă refuzăm să aplicăm același principiu și în istoria noastră. We know it's the churches
that are doing this work. Știm că bisericile sunt cele care fac această lucrare. Ask yourself, if you were interested or you looked at American politics, Puneți-vă întrebarea dacă ați fost vreodată interesat sau ați analizat politica americană, particularly a few years ago, and they still do it now, în special cu câțiva ani în urmă, dar și acum, what religion was President Obama? ce religie avea președintele Obama? What was he accused of being? Ce anume, ce acuzații se făceau la adresa lui? Muslim. Ziceau că este musulman. He was claimed, people claimed that he was not a Christian, and why did they do that? Why did they say that? Oamenii spuneau că el nu poate să fie creștin. Și de ce spuneau lucrul acesta? Because people in America, Pentru că oamenii din America, these churches, aceste biserici, these Protestants, acești protestanți, what is their model of world politics? care este modelul lor de politică lumească? You trace it all the way back to the time of the end, 1989, Putem trasa lucrul acesta până la timpul sfârșitului din 1989 and before. și chiar și înainte de asta. What's their model? Ce model au ei? This. The United States is the head of the world. Faptul că Statele Unite este capul lumii. And what did President Obama do? Și ce a făcut președintele Obama? He patiently and persistently brought America down, that it was an equal partner across the world. Încetul cu încetul, el a coborât Statele Unite până când a făcut-o să fie la același nivel cu celelalte țări din lume. People incorrectly identified him as destroying America. Și oamenii, în mod incorect, l-au identificat ca fiind cel care distruge America. He had a secret agenda to help Islam. Și prin asta ziceau că are o agendă secretă prin care vrea să ajute islamul. Because he made bad deals with Iran. Pentru că făcea afaceri proaste cu Iranul. And what's the first thing President Obama does? Și care President Trump does? care a fost primul lucru pe care l-a făcut președintele Trump? Destroys the deal that President Obama made with Iran. A fost să distrugă înțelegerea pe care președintele Obama a avut-o cu Iranul. Because if you make a deal with Iran, Pentru că dacă ai o înțelegere cu Iranul, where do you place America? unde o plasezi America? Equal. Le pui să fie egale. Because we're going to have the rule of law. Pentru că legea este cea care face regula. So people say, Așa că oamenii spun, you're not patriotic. nu mai ești un patriot. Now I want to ask you, what does patriotism mean? Vreau să vă pun întrebarea, ce înseamnă să fii patriot? Is it a political term or a religious term? Este un termen politic sau religios? It's a political term. Este un termen politic. President Obama was seen as not upholding United States values. Președintele Obama a fost văzut că nu susține valorile americane. If that was true, Dacă lucrul acesta ar fi fost adevărat, why did they say he's not a Christian? de ce au spus despre că nu este creștin? Why did they mix his religion into his politics? De ce amestecă religia sa cu politica sa? We know why. Știm de ce. Because we can trace back from the 1860s to the present. Pentru că putem să urmărim din anii 1860 și până în prezent, Who do American politicians trust in? în cine și-au pus încrederea politicienii din Statele Unite? In God we trust. Da, așa spune, în Dumnezeu ne încredem. So if you're an American politician Deci dacă ești un politician din America and you're going to bring America down, și vrei să cobori în jos America, who do you not trust in? în cine nu te mai încrezi? You don't, you trust in Allah, you don't trust in God. Da, te încrezi în Allah, nu mai te încrezi în Dumnezeu. You are attacking these Protestant churches. Practic, ataci acele biserici protestante. This is the dynamic. Aceasta este dinamica. That shows us clearly Lucrul acesta ne arată în mod clar that a democratic presidency could never have introduced a Sunday law. că o președinție democrată niciodată nu ar fi introdus o lege duminicală. And why this becomes so dangerous
Și motivul pentru care lucrul acesta devine atât de periculos is because in this history este pentru că în această istorie, of 2014 to 2019, din 2014 la 2019, the history of the loud cry, istoria marii strigări, of the latter rain, a ploii târzii, of the Sunday law, istoria legii duminicale, in this history, în această istorie, and we're living in 2018 now, 2019, și noi trăim azi în 2019, we're here. suntem chiar aici, It wasn't that long ago, nu cu mult timp în urmă, the people in this movement said oamenii din această mișcare spuneau that President Obama că președintele Obama is evil. este rău. And I don't just mean in a moral sense, Și nu se refereau doar în sens moral, because we went to last day events, noi am citit din evenimentele ultimelor zile, page 227, de la pagina 227, and said, și i-am spus, read, am citit, God has shown me Dumnezeu mi-a arătat that the great test that comes before the close of probation is the image of the beast. că marele test care vine înaintea închiderii timpului de probă este icoana fiarei sau chipul fiarei. The great test Marele test comes before the close of probation. vine înaintea închiderii timpului de probă. The close of probation is a Sunday law. Și închiderea timpului de probă este la legea duminicală. Therefore, the image of the beast comes before Sunday law. Așa că chipul fiarei vine înaintea legii duminicale. Now, the image of the beast Chipul fiarei is church and state. este unirea dintre stat și biserică. Church and state Statul și biserica is a woman and a man. este un bărbat și o femeie. A woman and a man O femeie și un bărbat is a subject of the institution of marriage. este un subiect al instituției căsătoriei. This is what we did. Așa că am făcut lucrul acesta. Image of the beast. Chipul fiarei I'll call it the Sunday law. și numesc acest marcaj legea duminicală. This was what subject? Acesta este care subiect? The subject of the Sabbath. Subiectul sabatului. This is what subject? Acesta este ce subiect? Marriage. Subiectul căsătoriei. So we said there's a subject of the marriage that comes before the subject of the Sabbath. Așa că noi am spus, există subiectul căsătoriei care vine înaintea subiectului despre sabat. Subject of the Sabbath is the seventh day. Și subiectul despre sabat este ziua 7-a. Subject of the marriage is what day? Și subiectul căsătoriei este care zi? Sixth day. Ziua 6-a. So we're in this history, Așa că noi suntem în această istorie and we don't have clarity that we're in this history like this, like we do today. și nu aveam o claritate că suntem în această istorie în felul acesta cum avem azi. In 2015, În 2015 there's a law that's passed in the United States se dă o lege în Statele Unite that says two people of the same sex can marry, care spune of the doi same oameni gender. care au același sex pot să se căsătorească. It's now legal for two men or two women to marry. Acum este legal ca doi bărbați sau două femei să se căsătorească. Just so that you know, Doar așa ca să știți, the reason that they passed that law motivul pentru care ei au dat acea lege was to protect the rights of these individuals. este pentru a proteja drepturile acestor indivizi. The point that I want us to see Lucrul pe care doresc să-l vedem is that the person who passed this law este că persoana care a dat această lege was a Democrat, a fost un democrat, President Obama. președintele Obama. And we said, this is the image of the beast test. Iar noi am spus, acesta este testul chipului fiarei. And it's the Democrat that's doing that. Și democrații sunt cei care fac lucrul acesta. President Obama. Președintele Obama. So that must mean he's the one that's going to bring in a Sunday law. Așa că credem că el este cel care va aduce o lege duminicală. Now, I don't know how much you know about English fairy tales in Romania. Nu știu cât de mult se cunoaște în România despre poveștile cu zâne, da,
Basmele, da, basmele englezești. A few americane. years ago, Cu câțiva ani în urmă, like many years ago now, de fapt cu foarte mulți ani în urmă acum, there was a story that was running through Adventism exista o istorie care circula prin adventism, that a person had a dream. că cineva a avut un vis And they dreamed that a black man would become a president and would introduce the Sunday law. și acea persoană a visat că va fi un președinte negru care va da o lege duminicală. So English fairy tales do come to Romania, Așa că basmele englezești ajung și în România. because it sounds like some of you have heard that story. Mi se pare că unii dintre voi ați auzit această istorie. So what we did, Așa că ceea ce am we took făcut, this random dream, am luat acest vis întâmplător, good methodology, bună metodologie, and said there's a black president și am zis, uite, e un președinte negru who's just created the image of the beast, care tocmai a creat chipul fiarei. and now we have the evidence that he's going to make a Sunday law. Și acum, iată, avem dovadă că el va aduce legea duminicală. This is the methodology that this movement is using only 4 years ago. Aceasta este metodologia pe care această mișcare o folosea cu doar 4 ani în urmă. You think how crazy that is. Gândiți-vă cât de nebunesc este acest lucru. Today, Azi we can laugh and smile. putem să râdem și să zâmbim, 4 years ago, însă cu 4 ani în urmă, we thought prophecy was being fulfilled. noi chiar credeam că se împlinea profeția. We had a warped idea of the truth. Aveam o idee greșită legată de adevăr. Why? De ce? How could we ever have come to a conclusion Cum am putut noi vreodată să ajungem la astfel de concluzie? that a democratic president Credem că un președinte democrat who was not connected to these right-wing conservative churches care nu era legat de aceste biserici conservatoare de dreapta, could ever have passed a Sunday law. ar fi putut vreodată să dea o lege duminicală. All you need Tot ce ai nevoie is one sentence este o singură propoziție from early writings din scrieri timpurii to prove that. să demonstrezi lucrul acesta. All of this study that we've spoken about this morning Tot acest studiu despre care am vorbit în această dimineață is all a one sentence from the spirit of prophecy. este doar o singură propoziție din spiritul profetic And it destroys și distruge hours and hours of prophetic study that we were doing only a few years ago. ore și ore de studiu profetic pe care noi îl făceam cu câțiva ani în urmă. And the problem is, Și problema este, those people who are doing these prophetic studies, acele persoane care făceau acest studiu profetic, they were familiar with this early writings quote. In fact, they would quote from it. ele erau familiare cu acest citat, chiar ei îl foloseau, îl citau. So it's not like these things were hidden from us. Nu este ca și cum aceste lucruri au fost ascunse de noi. It's not like the conspiracy theory Nu este ca o teorie conspirațională that there's unpublished writings of Ellen White that we don't know about. legate de ceva scrisuri ale lui Ellen White care sunt ascunse sau nepublicate și nu știm despre ele. You remember that conspiracy? Vă aduceți aminte de acea teorie conspirațională? The church Că biserica is holding on to secret information that they're not releasing to us. reține niște informații secrete pe care nu vor să le elibereze. And when we get hold of Ellen White's unpublished manuscripts and letters, we're going to find some hidden truth. Și când vom da de acele manuscrise care au fost reținute până acum, vom găsi ceva adevăr ascuns acolo. All of that material is now being published, Tot acest material a devenit public acum and we have not found one piece of evidence și nu am găsit nici o mică dovadă that has changed our perspective of end time prophecy, not one. care să schimbe perspectiva noastră legată de profeția pentru sfârșitul lumii, nici măcar una. It was all a conspiracy. Totul s-a dovedit a fi doar o teorie The conspirațională. conspiracy that the church was hiding things from us that we needed to know about. O teorie conspirațională că biserica ascunde lucruri de noi pe care noi ar trebui să știm. But this was not hidden writings. Dar lucrul acesta, citatul acesta nu sunt din niște scrieri ascunse. This was information we knew. Acestea erau informații pe care noi le cunoșteam. We could read the exact same parallel statement in Great Controversy. It's there. Putem citi o afirmație paralelă cu aceasta din Cartea Tragedia Veacurilor, o avem acolo.
Let's summarize. Să facem un rezumat. The Protestant churches became Babylon in the history of the Millerites. Bisericile protestante au devenit Babilon în timpul istoriei milerite. Corruption entered into this box. Și stricăciunea sau corupția a intrat în această cutie. Corruption continued to enter into the same box Și corupția a continuat să intre în această cutie. until the end. Până la sfârșit. The history in which we live. Istoria în care noi trăim acum. Now, the corruption was here at the beginning. Corupția a fost aici la început. Now what's happened? Și acum ce s-a întâmplat? The corruption is full Această cupă a corupției s-a umplut. in the same container. Da? În aceeași cutie, în același... And that's what Revelation 18 verses 2 and 3 says. Lucrul acesta îl spune Apocalipsa 18, versetele 2 și 3. This is not Adventism. Și nu este vorba de adventism. The story of the Seventh-day Adventist Church is not in this model. Istoria Bisericii Adventiste de ziua 7-a nu se regăsește în acest model. If you want to deal with the church, you have to go to another story to deal with that. Dacă vrei să vorbești despre biserică, trebuie să alegi un alt model ca să reprezinți. And this becomes significant Și lucrul acesta devine important because it's the story of the churches from the beginning to the end. pentru că este istoria acestor biserici de la început și până la sfârșit. And what we have not done Și ceea ce noi nu am făcut, properly in the past ceea ce nu am făcut corect în trecut, is trace the story of the churches all the way through. este să urmărim această istorie, acest fir narrativ al bisericilor pe tot parcursul istoriei. Until recently. Până acum recent, And you've had the privilege this week, și ați avut privilegiul în această săptămână, in the studies that Brother Arian has done, în studiile pe care le-a făcut fratele Arian, even though you may not have seen it this way, chiar dacă nu v-ați dat seama sau nu ați văzut cu acești ochi, that he's traced the story of the churches all the way through. el practic a trasat istoria acestor biserici pe întreg parcursul And how those churches interact with politics. și a urmărit interacțiunea acestor biserici cu politica. It's not that they do a little bit of adultery and now they do a lot of adultery. Nu este vorba că a făcut un pic de adulter și după aia a făcut mai mult adulter. It's not that Christians used to steal a couple of dollars and now they steal thousands of dollars. Este vorba de faptul că creștinii ar fi furat puțini dolari și acum fură mulți dolari. You need to understand what the corruptions are. Trebuie să înțelegeți ce sunt aceste stricăciuni, această corupție. It's not more lies or more adultery or more stealing. Nu se referă la mai multe minciuni, mai mult adulteri sau mai multe furturi. What are these corruptions that have continued to enter into the churches? Care sunt aceste stricăciuni, această corupție care au continuat să intre în biserici? The key verse that I like Versetul cheie care mie îmi place is Daniel chapter 8 verse 12. este Daniel 8 cu 12. And an host was given him against the daily sacrifice by reason of transgression. Daniel 8 cu 12. Și o oaste i-a fost dată împotriva sacrificiului zilnic din cauza fără de legii. And it practiced and prospered. Și a aruncat adevărul la pământ și a lucrat și a prosperat. There it is. Aici găsim Rule number 1, William Miller. regula 1 de la William Miller. The important word Cuvântul important, is what? care este cuvântul important din acest verset? Transgression. Fără de lege. The corruptions, Stricăciunile the transgressions sau fără de legile. have continued to increase. Fără de legile au crescut tot mai mult. What is the increasing transgression of the United States Protestant churches since 1844? Și care este fără de legea crescândă din Statele Unite, care este tot mai mare din anul 1844 încoace? It's not that they steal more or lie more. Nu este faptul că fură mai mult sau mint mai mult. The transgressions or the abominations, Da, fără de legile sunt, as Ellen White says, the corruptions
Sau cum spune Ellen White, corupția sau stricăciunile. is the interaction of church and state. Este vorba de interacțiunea dintre biserică și stat. It's how politics have entered the church Este felul în care politica a intrat tot mai mult în biserici and how religion has entered politics. și cum religia a intrat tot mai mult în politică. The association, the connection has got worse and worse over the years. Este vorba de faptul că asocierea sau legătura dintre acestea două s-au răutățit tot mai mult de-a lungul timpului. Until you get this state where it's full. Până se ajunge la această stare când este plin. It's full because the integration of church and state is complete. Este plin pentru că această unire, integrare dintre stat și biserică ajunge să fie completă. Politics Politica has become a religious movement, politica a devenit de fapt o mișcare religioasă, and the churches iar bisericile have become political organizations. au devenit un fel de organizații politice. They have melded into one. S-au topit și s-au lipit, s-au format într-una singură. And that's what the additional corruptions are. Și la aceasta se referă aceste corupții, această stricăciune suplimentară. Church and state. Este unirea dintre stat și biserică. And that's what we're doing now in the Midnight Cry message. We're tracing the connection between church and state from 1844 to the present day. Și asta facem acum în timpul soliei strigătului de la miezul nopții. Urmărim această unire din 1844 încoace dintre stat și biserică. And only a few years ago we were not doing that. Și abia cu câțiva ani în urmă nu făceam deloc asta. And if you don't do that, Iar dacă nu faci lucrul you acesta, can make a democratic president, poți să ajungi să spui despre un președinte democrat, someone who introduces the mark of the beast, cel care va introduce semnul fiarei, because he's not patriotic, pentru că el nu este patriot, and therefore you're going to make him pass a Sunday law. așa că vei spune că el va da o lege duminicală. So today, Așa că azi, now we have a Republican presidency, acum avem o președinție republicană. and there's these news streams Și aceste canale de știri, that either promote him care fie îl promovează or attack him. sau îl atacă, And the attacks și atacurile are stating the following: afirmă următoarele lucruri. that America Faptul că America is changing from a republican system to a dictatorship. se transformă dintr-o republică într-o dictatură. And we know that is correct Și știm că lucrul acesta este corect, because you have other lines of history that prove that. pentru că avem alte linii ale istoriei care ne demonstrează lucrul acesta. So if that's correct, Deci dacă lucrul acesta este corect, who is telling the truth and who is not? cine spune adevărul și cine nu? That's what the two streams of information is addressing. Despre aceasta vorbesc cele două surse de informații. It's dealing with the subject of the second angel, Vorbesc despre subiectul celui de-al doilea înger. as it's now identifying Așa cum acesta acum identifică that the cup is full. faptul că această cupă este plină. The church and the state are now fully integrated. Statul și biserica s-au unit în mod deplin. It's taken them all of this time to accomplish this. Și le-a luat atât de mult timp ca să realizeze lucrul acesta. When I say it's fully accomplished, Când spun că s-a umplut de plin, of course I mean it in the context of the reform line of the priests, mă refer în contextul liniei de reformă a preoților, not in the context of the reform line of the 144,000. nu în contextul liniei de reformă a celor 144.000. That is still future. Lucrul acesta încă este în viitor. That's why De aceea, Ellen White will say Ellen that White- Revelation 18 is going to be at the Sunday law in the future, spune că Apocalipsa 18, 2 și 3 va fi la legea duminicală în viitor, and we say iar noi spunem Revelation 18 is in our history here. că Apocalipsa 18 s-a împlinit și în istoria noastră aici. For the priests, Pentru preoți, the cup is full.
Cupa este plină between church and state, între stat și biserică. and we're identifying that. Și noi identificăm acest lucru. But because we are not going to the world, Dar pentru că noi nu mergem la lume, the world must be aware of that situation. lumea ar trebui și ea să fie conștientă de această situație. Someone Cineva must be crying out aloud to the world trebuie să strige cu voce tare lumii that church and state have come together. despre faptul că statul și biserica s-au unit. And in the context of the United States, Și în contextul Statelor Unite, you know that the news stream that's been identified as doing that work is CNN. știm că canalul de știri care a fost identificat că face această lucrare este CNN. CNN becomes a symbol. Și astfel CNN devine un simbol, It's not the only news source. dar nu este singurul canal de știri. So I'm not trying to suggest that there are no other news sources that are correctly identifying what's going on. Dar nu vreau să spun că nu mai sunt și alte surse de știri care identifică corect ceea ce se întâmplă. So when we talk about two streams of information, Așa că atunci când vorbim despre două surse de informații we talk about the threefold union. și când vorbim despre întreita uniune, We talk about the churches falling completely. vorbim despre căderea deplină a bisericilor. It's so easy to get these ideas wrong. Este simplu, este ușor să înțelegi greșit aceste lucruri. This is not a message at the end of the world that the Seventh-day Adventist Church becomes Babylon. Și nu este o solie la sfârșitul lumii că Biserica Adventistă ar fi devenit Babilon. This is not a story that there's a threefold union out there somewhere and they're all having their own information streams which are all satanic. Și nu este o istorie despre faptul că este o întreită uniune undeva acolo și fiecare are propriul său canal de știri și încearcă they have their own news stream. Yes, and they're all satanic. Și că sunt toate satanice. All of these models are incorrect Toate aceste modele nu sunt corecte. in the context which we find ourselves. În contextul în care ne aflăm noi, The world lumea, has to be spoken to, cineva trebuie să-i vorbească lumii and there has to be truth and error. și trebuie să existe o sursă de adevăr și una greșită. The true stream of information Și adevărata sursă de informație is saying this, spune lucrul acesta, that the churches faptul că bisericile have had additional corruptions entered into them. au intrat nelegiuiri sau stricăciuni suplimentare în ele. What corrupts the churches, Și ce anume face ca bisericile să fie corupte? the transgression. Este nelegiuirea, da? Daniel 8 verse 12 Daniel 8:12. is politics. Este politica. What corrupts politics Și ce face ca politica să devină coruptă is religion, those churches. este religia, acele biserici. And in the context of the priests, Și în contextul preoților, the cup is now full. cupa este deja plină. And someone is screaming aloud that it's full. Și cineva strigă cu glas tare că este plină. And what is so scary, Și ce este atât de spăimântător, and you should be scared if you're in this movement in the valley of decision, și ar trebui să vă speriați dacă vă aflați în această mișcare și sunteți în Valea Hotărârii, the Future for America este faptul că Future for are America now giving a peace and safety message acum vin cu un mesaj de pace și liniște. and this is the message. Și aceasta este mesajul lor. Do not listen to those people who are sighing and crying for the abominations that are being done in the land. Nu-i ascultați pe acești oameni care plâng și suspină pentru nelegiuirile care se fac în țară. Because those people are not reliable. Pentru că acești oameni nu sunt de încredere. The stones have taken over from our work. Și pietrele au luat lucrarea care trebuia să o facem noi. They're doing the work Ele fac acea lucrare, of the second angel lucrarea celui de-al doilea înger. because we're not ready to do that work. Pentru că noi nu suntem pregătiți să facem acea lucrare. If you went to Habakkuk chapter 2, Dacă mergi la Habacuc capitolul 2, Habakkuk is a watchman. Habacuc este un străjer, We were supposed to be the watchman, but we have failed. dar noi ar fi trebuit să fim
și noi străjeri, dar am eșuat. That is a subject of Bible prophecy in and of itself. Acesta este un subiect al profeției biblice el însăși. I want to mention one thing from Habakkuk. Vreau să menționez un lucru din Habacuc, Chapter 2, verse 1. Habacuc, capitolul 2, versetul 1. I will stand upon my watch and will set me upon the tower and will watch to see what he will say unto me and what I shall answer. Îmi voi face garda și mă voi așeza pe turn și voi veghea să văd ce îmi va spune și ce îi voi răspunde când voi fi mustrat. Someone is going to argue with Habakkuk. Și cineva se va certa cu Habacuc. Habakkuk is the watchman. Habacuc este un străjer. Who's watching the affairs of the Nethinims? Cine urmărește afacerile sau ceea ce fac netinimii? Who's taking care of them today? Cine are grijă? Cine se ocupă de ei azi? Because it's not us. Pentru că nu facem noi lucrul acesta. Someone must. Însă cineva trebuie să facă. If you believe in line upon line. Dacă credem în linie peste linie. Because this is our latter rain. Pentru că aici pentru noi este ploaia târzie. For the Levites it's the sprinkling. Pentru leviți sunt picurii ploii. For the Nethinims Dar pentru netinimi, it's the plowing. este perioada aratului. Who's taking care of their needs? Cine se ocupă de nevoile lor? They must have an advocate for them. Trebuie și ei să aibă un avocat. In Habakkuk chapter 2 verse 1, they have to have a watchman. Cum spune în Habacuc 2:1, trebuie să aibă un străjer. What's dangerous today Ce este periculos azi is that there are people in our movement este faptul că sunt oameni în această mișcare who are doing a work which is wrong. care fac o lucrare greșită. Now we know in the world there would be people who would argue against the watchman. Știm și în lume că sunt oameni care vin cu contraargumente împotriva străjerului. Habakkuk is going to be reproved. Și Habacuc este mustrat. The problem is Însă problema este there are people who used to be in this movement sunt oameni care erau mai de mult în această mișcare who are saying that the watchman who is pointing out what's happening to the Nethinims și is wrong. care spun că acel străjer care le arată netinimilor ceea ce se întâmplă, el este greșit. That the watchman is not doing his work. Că acel străjer nu-și face de fapt datoria. Who is the watchman? Și cine este acel străjer? It's those news streams, those news outlets. Sunt acele canale de știri. Time Magazine, Revista Time, CNN, CNN, the Washington Post, the New York Times. Washington Post, New York Times. Those news outlets Aceste canale de știri are the watchmen sunt străjerul who are crying to the Nethinims. care strigă pentru netinimi. And what we find is that there are people who are supposed to be serving God, Și ce vedem este că sunt oameni care ar fi trebuit să-L slujească pe Dumnezeu, who used to stand with us, care stăteau împreună cu noi who are now reproving these watchmen, și care acum îi mustră pe acești mesageri, pe acești străjeri, saying they are not giving a true warning spunând că ei nu dau o avertizare corectă, because they're half right and half wrong, pentru că ei sunt jumătate corect, jumătate greșit and that they're untrustworthy. și nu sunt de încredere. These are serious issues. Acestea sunt probleme foarte serioase These are serious times. și trăim într-un timp foarte serios. What I've tried to do in this presentation Ceea ce am vrut să fac în această prezentare is show you, este să vă arăt, using the thus saith the Lord, folosind un așa zice Domnul, why today de ce azi there has to be two streams of information, trebuie să existe două surse de informație and it's easy to identify who the true stream is and who the false stream is, și este ușor să identificăm care este sursa corectă și sursa falsă. and what every single one of us needs to understand Și ceea ce trebuie să înțeleagă fiecare dintre noi or to think about sau trebuie să se gândească la acel lucru is how have brethren este cum anume frații noștri who claim to believe these truths
care pretind să creadă aceste adevăruri, gone to the wrong side of the argument? cum au ajuns ei de partea greșită a acestui argument, acestei discuții? That's the question that we need to ask ourselves. Ar trebui să ne punem această întrebare. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Heavenly Father, Tatăl nostru din we cer, ask and pray for a blessing. ne rugăm pentru o binecuvântare. Help us, Lord, to read your word correctly, Ajută-ne, Doamne, să citim, să înțelegem cuvântul Tău corect, to lay out those truths in a proper and correct order. să prezentăm adevărurile într-o ordine corectă. We thank you that we're living in this time period Îți mulțumim că putem să trăim în această perioadă de timp, where you are speaking to us, când Tu ne vorbești to your chosen servants. prin servitorii aleși de Tine. We ask for a blessing. Cerem o binecuvântare We pray, Lord, și Te rugăm, Doamne, especially for our brothers and sisters who are in the valley of decision, în special pentru acei frați și surori care se află în valea hotărârii, who don't seem to understand how line upon line methodology works, care par să nu înțeleagă cum funcționează metodologia linie peste linie. that while there's still probationary time, Până mai este încă timp de probă, that they might understand ajută-i să înțeleagă how methodology works cum funcționează metodologia and that they might come into the truth. și să poată să aleagă adevărul. We pray in Jesus' name. Te rugăm în numele lui Isus. Amen.